Ia auzi pe salam. Rapațca dânda, rapațca dânda. Hop nebun. S-ar putea ca filmarea asta să fie de căcat. Da. Nu știu sigur. Hop nebun. Mama. Asta e bicicleta tatălui meu. Că la mea am pană și melene să o fac. Da. Foarte lene. Nu cred că se vede bine, dar... Oleu! Nu știu. O să... M-am văzut un câine. M-a încăcat pe mine să moară Jackson. Cred că-l vedeți, nu? Efectiv m-a încăcat pe mine. Am improvizat să filmez cu telefonul de la piept cu un tricou mai rău așa, l-am tăiat. Am cusut eu mai de alea. Cred că se vede totuși cam în sus, nu? Cu camera. Stai să văd dacă încă e rec. Încă e rec. Camera, telefonul. Opa. Să pun asta și să pun aici sus. Acum cred că o să vadă cât de cât drept, zic eu, nu? Cam așa ceva. Trebuie să fac și eu ceva mai bine, că asta nu prea merge. Nu-i prea... Mă văd că stă cât de cât drept. Sper să se audă bine. Am dar să zbălâncă-ne. Și am un tricou, un hanorac și tricoul ăla de care am improvizat eu ce v-am zis mai devreme. Îi pus peste hanorac. Hai de capul meu. Na. Stai mă că... De ce să vin aici? Mă întorc. Ba nu. A, nu. Și eu o iau de aici, o roată încolo. Ba nu. O altă rută. Ce să înconjor eu? Atâta drum. Nu pot să fac asta. N-am mai fost de mult pe aici. Aveam eu scurtătura asta, dar pe aici era un drum, o cărare. Dar nu mai... Hai de capul meu. Vreau să spun că am și TikTok. Chiar mă cheamă tot cum... Nu mă cheamă Piston Bike. De ce vă mint? Mă cheamă SRILLY Robert. Și pe Instagram la fel. Opa. Ce nu mai e cărare, deci trebuie să merg pe urma de tractor care te zdruncină.
Nu, dar ce ai acolo? Oba! O, da. Mai ales cu bicicleta asta semi-cursieră ca a lui tata. E extenuant pe aici. Căceaua mea e în spate bicicletei. Mamă, văd în depărtare încolo. Văd un om care acum o dispărut, nu mai văd. What the fuck? Aoleu. Trec mai repede pe câmp. Ori mă vede cineva că eu umblu pe câmp, mă bate pe aici și nu vreau să mă bată. Ca Cristi fac. Să moară Jackson. Am și suspensie în țeava de la scaun. Hai să opresc aici să vă arăt. Oba. Uitați, aici este suspensie și scaunul ăsta îl pot umfla pe aici. Am cam auzit niște câini. Trebuie să plec. Cred că se vede cățeaua mea în fața acolo. Una mică. Ți-va tu. Hop. Și cam atât a fost cu plimbarea asta. Da, să mai vorbesc. O să vă las doar cu imaginea. Am zis că nu mai vorbesc. Mamă! M-am întâlnit cu câinele ăla. De fapt e cățea, da. Mă pe aici, hop! Corona! Opa! Mamă, dar ce zdrângăne aia la bicicletă, să moară Jax. Hop! Drift cu frână în față un pic. Drift cu frână în față la mine. Drift cu frâna de pe spate și un pic combinată cu frâna în față ca să nu mă duc la hulululu. Cea două bolize. Cam atât. Nu uitați să dați un like, un share și un subscribe dacă vreți, dacă nu vreți și dacă vă place ceea ce fac. Cum am zis, o să schimb improvizația asta cu altceva. Să filmez ceva mai bun. O să caut eu. La revedere!